Nu-l vreau pe Valentin, căci tare mi-e străin, dar-l vreau pe Dragobete, ce știe a pupa fete, că poartă pălărie așa cum mi-e drag mie, și când m-ar săruta, din cap ar înclina și-ar scoate pălăria, ar așeza o scut să ascund al său sărut. Mi-e tare drag românul ce-i mândru că-i român, să-l strig pe nume Gheorghe, Ion, Fane sau Mărin, să umble în opinci, să-mi spună vorbe dulci, să-mi strige că-i sunt dragă plimbându-ne prin iarbă, să chiui românește și lui copilărește o mână să-i fugă la mine în sân să ascundă și eu să mă prefacă că nu mi-este pe plac, în timp ce-l dojenesc, în gând îi mulțumesc. Și acum, firar să fie Ioană și Mărie, ia să-mi spuneți mie, nu vreți pe Dragobete ce știa pupa fete?